să neceseze îl voi promova pe bossul XX1 pe cea voievod, încearcă să nu râzi, o promovare care facem și eu bossul XX1, face FTS 15 cele mai tari momente. Tare oricum, abonați-vă la ei, dați un like la mine, la ei și lui Cobet HD. Dacă mai doriți așa, lui Max Andrei nu-i dați dislike, înjurați și ar fi fain și lui Mihai Flavius 333 are totul fain. Freddy Fluder 1.7 și lui Naiu nou. Cine ați auzit de ele, face top 5 mai scumpe lucruri, jocuri de pe Steam, tot aflați numai când. Și când doriți asemenea episoade, vă voi da un foarte tare lucru. El face Geometric Dash, am să spun și Geometric Dash. Abonați-vă de vizionări, merită tot. Are tot. Are OPS Messi, are tot. Și de greșeală o luat de Snap YouTube, a luat un grup. Episod din un grup random, face și Overworld. E un joc care tu trebuie să învârți să nu mori. E tare, abonați-vă, așa vă merită toate like-urile. Nu uitați, bossul XX1, Becea Voievod, Catch HD. Nu uitați de Max Andrei dislike. Și F1.7 tare. Și după și cel din urmă. Atâta în care rău, nu mai găsesc. Nu mă scriu acum. Lui dați like, abonați-vă, are și Critica Loves, FIFA, da, abonați-vă, nu contează, abonați-vă. El spune că s-a abonat la mine, dar am numai 2, e tare, abonați-vă. Cei 4 abonați-vă, fiindcă că fac munca bună și nu uitați, abonați-vă, fiindcă că e munceți greu și nu uitați să apăsați clopoțel pentru să aflați mai multe chestii. Și am terminat acest episod. Pa, pa! Dacă mai doriți, acum voi face un joc care mi l-a sugerat Becea Voievod, WW Supercard. Și cât mai doriți asemenea episoade, vă voi arăta niște fotografii care vă vor place. Ilie cu așa, trec cu carambitul, un desen cu FNAF, aici Max Infinite, aici Max Infinite cu Ping, aici John Cena, aici Dezamani, aici FNAF, aici Springtrap, aici așa. Am grăzit, deci